Ce faci? Ce faci? Ai grijă! Lorena? Ia spune mama! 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 Ai grijă să nu cazi, păpușica! Ha, ha! Ha, ha, ha! Ține-i ha, ha, ha la mami! Lolițica, hai să cazi! Lolițica, hai să cazi! Hai, pune-te hopița apoi. Loli, Loli, pune-te hopa, mami. Lorena! Hopa, iubire, hopa! Hopa, iubire, hopa! Hopa! Hai, dai hopa! Dă mâna la mami, dă mâna la mami, unde pleci? Unde e? Vreau să ajungi de încoace? E grijă! Unde pleci? Lorena? Lorena? Pa, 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 pa. Pleacă fata? Hai la mama! Lorena? Lorena? Loli, hai la mama, puiu. Hai, dă mâna la mami. Lolina, lolinuț, lolinuț, lolinuț. Hai, vine la mămica. Hai, vine la mămica, ia. Dă mâna la mami. Hai, za. Hai, za. Hai să închid mai aici ca să te ajute mami să mergi, da? Deci, faci acolo, praznico. Te mama în bații? Hai să închid.